Toni ține de minge, se întoarce, Toni acum încă o fentă, Toni pasă pe jos, Sechi, șut cu stângul, gol! 1-1, CFR Cluj, Universitatea Cluj marchează unul dintre fotbaliștii care au intrat la pauză, János Székely, o fază lucrată foarte bine în tușă de Toni, dar era extrem de liber, suspect de liber chiar, aș spune, în interiorul careului. János Székely a uitat de el fundașii CFR-ului, iar Székely îi pedepsește pe fotbaliștii din Gruia. 1-1 așadar. Aceasta este faza, iată driblingul lui Toni, pasează în spate, șut cu piciorul stâng fără preluare a lui János Székely. Târziu a venit Camora pentru a-l bloca pe marcatorul golului. János Székely